Bun, astăzi avem un proiect, iară, să zicem, destul de interesant pentru atelier, în special. Avem nevoie să strungim din capătul acestor șuruburi, e M16x50, trebuie să strungim 10 mm din el, să reducem cota la 11, ceva, nu mai știu cât. Bun, ca să meargă rapid, m-am gândit că e suficient să-l prindem pe filetul exterior, nu îl strângem foarte tare, nu luăm șpan foarte mult, avem destul de multe bucăți de făcut, în jur de 50. Așa, ce putem face? Am zis să-l prindem direct într-un universal mai mic bacuri și strângem cota. Nu cred că filetul o să fie afectat. O să strâng acum destul de tare și o să-l scot să văd dacă filetul este distrus. Ele sunt grupa 8.8. Nu cred că o să fie probleme. Bun. Am pus acum aceste două universale, dar nu prea îmi place de data asta setup-ul acesta dubios și am și un pic de bătaie aici undeva la 30, ceea ce poate nu este mult, dar vreau să încerc să obținem o bătaie cât mai mică. Bun. Și de ceva timp, oricum, vroiam să fac și acest lucru, adică să modific un universal, să-i pun o planșă și să intre direct în arborele strungului. Sau ca să putem folosi și pe păpușa mobilă. Deci o să facem morse 4, o să putem folosi un universal aici și pe păpușa mobilă în cazul în care avem niște burghie cu coadă cilindrică care nu ne intră într-o mandrină, să putem să le prindem. Avem niște burghie cu plăcuță movibilă care au prinderea cilindrică, deci nu putem să-l prindem în conul pinolei, de exemplu, cum este acesta. Sigur, astea lipsesc șuruburile și plăcuța, dar are prindere cilindrică de acestei de 54 prinderea. Nu, 54 e gaură exterioară. 40 cred că e prinderea. Așa. Și ce o să facem? Avem aici un vârf rotativ defect care nu știu de unde l-am. Adică, na, e defect. Eu sigur nu l-am cumpărat, dar probabil l-am primit când am cumpărat un lot de scule. Ce o să facem? O să facem acesta să fie conul care ne intră direct în pinolă sau în conul principal al strungului cu o reducție de la morse 6 la morse 4, cât este acesta. Facem o flanșă intermediară, flanșa să intre și să se înregistreze pe umărul acesta, după care sudăm în exterior, tragem un cordon tot de roata, îl prindem și strungim flancul și facem degajarea aceea pentru universal. Pentru păpușa mobilă, da, vroiam un universal mai mare, dar de fapt am să mă duc să mă uit, am și niște universale de 160, să văd dacă șurubul acesta se potrivește la universal cu 160, adică în sensul că bacurile să fie suficient de scurte ca să avem noi aici 10 mm loc să strungim. Dacă nu, o să facem pe acesta cu conul morse 4 și celălalt, când o să avem nevoie, o să-l facem cu probabil tot cu morse 4. No, să începem. Am curățat flancul și acum strungim diametrul exterior.
5 mm pe diametru. Până ajungem la cota aia însemnată. Cota însemnată este interiorul vârfului rotativ, care va fi acum un vârf fix. Și acum să vedem dacă se și potrivește. Cam așa arată după ce l-am strâncit. Acesta ar trebui să intre pe el. Încă nu l-am probat, deci acum e prima oară când îl probez. Perfect! Intră! Atât! Perfect! Cotă perfectă! Bun, acum o să-l strângim, o să-l sudăm gheroata și după care o să, bine, îl curățăm înainte. Îl curățăm înainte și îl sudăm, îl prindem direct în arborele principal și strunjim din el destul de mult, avem de strunjit, cam atâta, lăsăm undeva la 15 mm și mai scoatem dângăurile și gata. Cam așa a ieșit. Universalul vrea să intre pe el, dar încă nu intră. O să strângă șuruburile și atunci o să intre. Dacă îl batem puțin, o să intre. Deci, perfect. Acum scoatem, dăm cele 3 găuri și gata. După rectificare, mai reușim să scoatem această bătaie de 500, ceea ce e acceptabil și mai mult, zic eu, până în 90 decime era ok pentru piesa asta. Bun. Da, deci per total sunt mulțumit și nu prea, cum vine asta, probabil conu Morse 4 nu este suficient de rigid pentru strunjire și are o deflecție, dacă pui comparatorul pe el și apeși chiar cu mâna, undeva se îndoaie și cred că din morse, nu cred că din țeavă de aici, cred că din morse. Nu am pus comparatorul chiar așa pe el să caut problema, dar depinde de aplicație, deci trebuie ținut cont.
Eu acum am terminat piesele pentru care am făcut, de fapt, această adaptare, sau cum vreți să-i ziceți. A funcționat ok și a făcut treaba. Bine, și materialul era spurcat, că șuruburi grupa 8.8. Apărea un pic de vibrație, dar apăreau și din cauza filetului, deci când tai filetul. Nu știu dacă chiar de la doar de la, adică doar de la acest dispozitiv sau această adaptare, sau și pentru că e materialul destul de spurcat. Principal ce a făcut treaba, urmează să-l folosesc de acum încolo mai mult pentru păpușa mobilă decât pentru universal. Adică pe post de mandrină. Și am descoperit că pot să folosesc și pe divizor. Să prind piesele mai simplu, să nu mai trebuiască să centrez un universal. Îl bag acesta direct în conul morse de la ăsta, platou divizor. Cum am găurit aceste trei găuri, așa pot prinde o piesă direct un universal și o găuresc, să nu mai trebuiască să prind un universal jos pe masa rotativă. Bun, cam atât cu această lucrare. Dacă urmează să fac altul, probabil aș face direct pe Morse 6. Deci direct Morse 6. Și atunci aici să fie. Da, probabil că dacă aș face un buc și aici și aș suda-o tot de-a roata. Dar nu merită timpul. Și vedem. Dacă o să mai avem nevoie de această prindere, e și asta o variantă. Un con Morse 6. S-au făcut unul de la zero. Că nu-i chiar așa mare brânză. Bun, cam atât. Salut!